Bună tuturor! Bine ați venit la previziunile pentru luna ianuarie 2023. Acestea se aplică tuturor celor care s-au născut în semnul astrologic Berbec, drept urmare au soarele în Berbec, dar și luna și ascendentul în Berbec. Să aveți un an nou minunat, plin de împlinire, de iubire, de vindecare, să fiți sănătoși, mulțumiți și bucuroși de viața voastră și de tot ceea ce vă înconjoară. Să fie un an minune și magic. Haideți să vedem pentru voi care este energia, ce predispoziții vor apărea în luna ianuarie 2023. Bun, avem cărticelele pentru cele 3 zone importante din viața noastră, pentru relație, pentru planul material și pentru sănătate. Voi lua o carte oracol ca mesaj așa de la univers pentru tine, dragă Berbec. Care este mesajul din planul subtil al universului, al divinității, al energiei pentru tine? Foarte frumos. Aici mesajul pentru voi, dragii mei, este următorul. Schimbare. Se schimbă drumul vostru către un nou potențial. Iată, dragul meu Berbec, că pentru tine anul 2023 vine cu schimbare. Schimbare la toate nivelurile, cu ceva foarte bun, foarte așteptat. Avem aici planul material simbolizat de culoarea galben, care înseamnă și relația mea cu mine. Mă redefinesc. Jupiter, planeta expansiunii, intră în Berbec, a intrat în Berbec, te regăsește puternic, îți oferă energie pentru a realiza absolut orice. În următoarele luni, până undeva prin 16 mai, ești absolut imbatabil și invincibil. Iar aici am un fond verde care vorbește despre iubire. Iubire pură și iubire necondiționată. Mai avem aici numărul 29, care înseamnă energia feminină înflorește, dar și împreună 11, care este codul liberului arbitru. Practic ai undeva într-un interval de 5 luni ocazia să fii oricine vrei să fii, iar pe întreg parcursul lunii ianuarie ești o forță. Ce mesaje mai avem aici? Gelozie. Posibil să te confrunți în luna ianuarie, dragul meu Berbec, cu o situație care ascunde o gelozie. Fie ai stârnit invidia celor din jur, fie cei din jur vor vedea cât de tare strălucești, fie partenerul de viață sau cineva apropiat din familie este gelos pe tine. Asta înseamnă că ai parte de reușite. Asta înseamnă că ești cineva, că au pentru ce să te invidieze sau de ce să fie geloși. Posibil să fii magnetic, posibil să fii în centrul atenției și asta să-ți deranjeze partenerul de viață. Și iubita sau iubitul, după caz, evident. Posibil să strălucești și în această lună cineva care te place să fie gelos, pentru că tu s-ar putea să-ți schimbi atenția către altceva, către ceva ce este de interes pentru tine, sau posibil dacă ești singur, cineva care te place de la distanță să nu aibă curajul să-ți declare iubirea și să fie gelos sau geloasă, să se macine așa cumva că nu are acces la tine. Și aici avem cuvântul văduv. Cineva te
regretă. Dragul meu berbec, în luna ianuarie vei afla cumva sub o formă sau alta că cineva din trecutul tău te regretă și că se uită efectiv cu regret și cu părere de rău la tine. Vine anul acesta peste tine cu forță, te susține energetic, te susține în relația de iubire și te susține să clarifici o relație de suflet unde a fost iubire, a fost pasiune, a fost atracție și chimie și să faci lumină în povestea aceasta. Cineva te privește de aproape, este cu ochii pe tine. În relația de iubire avem justiția, 3 de spade, magicianul și puterea. Iată, în prima săptămână avem cartea Justiția, care este o energie de balanță în opoziție cu energia ta din berbec, care înseamnă relațiile mele, cum sunt eu în raport cu ceilalți și cum sunt relațiile mele în acest moment. În acest moment relațiile tale se echilibrează, se plătesc și se închid cicluri de tip cauză-efect, karma, cei care te-au tratat necorespunzător își vor primi răsplata, cei care au fost alături de tine, deopotrivă, își vor primi răsplata. Te vei simți bine, vei fi în centrul atenției. Închizi o durere de suflet, iată, cineva care a plecat anterior, acum regretă. În ianuarie pentru tine, dragul meu berbec, este timpul să culegi datoriile celor care ți-au greșit. Într-un sens frumos, evident, pentru că vorbim aici despre vindecarea unor răni de suflet. Cu magicianul, exact cum am prevăzut, fără să văd cărțile anterior, vei fi magnetic. Ești o vedetă, strălucești, aura ta energetică este magnetică, este exuberantă, expansivă, se extinde și acest lucru atrage și vei deveni vizibil. Vei avea putere, vei fi în acord cu voința sufletului tău. Dacă vrei ca cineva să recunoască că a greșit față de tine, atunci în luna ianuarie, cumva energetic îți va da socoteală, chiar și în mod direct o va face. Avem luna. Ai ocazia în luna ianuarie în relații să închei un conflict interior, să depășești o traumă emoțională care te-a ținut agățat de cel puțin, să spunem, 1 an și jumătate, 2 ani. Ai avut o pasă mai proastă sau poate la nivel de relații, cumva te-ai simțit blocat, a existat un obstacol, a existat un impediment, a existat un dop energetic care nu te-a lăsat să te manifesti, nu ți-au mers lucrurile așa cum ți-ai dorit. În egală măsură, luna aici vine cu o manifestare, da? Se închide un ciclu din acesta al supărărilor, al durerilor, închizi și vindeci o traumă emoțională, o durere de suflet. Și avem regele de bâte. Te vei simți efectiv regele lumii, ai ocazia acum să fii delicios, magnetic, de apreciat. Vei primi apreciere de la cei din jur, iar în relații vei traversa o frumoasă perioadă de transformare în bine. Potențialul tău în relații, începând cu luna ianuarie, dragul meu berbec, crește. În sensul bun, evident, vin către tine oamenii potriviți, cineva din trecutul tău apare în viața ta, regretând faptul că la un moment dat ți-a greșit sau că la un moment dat a plecat. Inima și cheia. Aici spune, primesc dragostea în viața mea, îmi întâlnesc alesul, îmi deschid inima, suntem împreună și totul este perfect. Exact cum a spus și cartea aceasta din partea Universului, în luna ianuarie, dragii mei, aveți ocazia să limpeziți apele cu un suflet pereche, cu cineva cu care voi ați avut o conexiune
nemai întâlnită până acum. Aveți ocazia să faceți pace, aveți ocazia să aduceți lucrurile în echilibru și să îngropați securea războiului cu ghilimelele de rigoare. Dragostea este aici pentru tine, dragul meu berbec, pentru că ești absolut magnetic și asta este foarte bine. Te felicit pentru asta. Pe plan material, avem 7 de monede, 9 de bâte, 4 de bâte și regina de spade. Ești mai hotărât ca niciodată ca pe plan material să nu mai fii o victimă, ci să fii propriul tău stăpân. Unii dintre voi ați avut răbdare, posibil să veniți după un an 2022 în care nu ați fost apreciați pe deplin la locul de muncă sau pentru absolut fiecare bănuț în parte a trebuit să duceți o luptă. Chiar dacă banii veneau înspre voi, chiar dacă aveați câștiguri materiale, cum veneau, așa și plecau. Ei, iată că începând cu anul 2023, luna ianuarie, în sfera voastră financiară, pe planul vostru financiar, aveți ocazia să vă creați o rutină stabilă pe plan financiar. Banii vor veni aici cu bucurie către voi, veți accesa resurse materiale foarte utile vouă, pentru unii dintre voi pentru dezvoltare personală. Văd niște cursuri aici, văd niște cursuri de calificare, văd niște studii, văd niște diplome luate sau văd că în urma unor cursuri, studii și așa mai departe, acum veți accesa mai multe resurse financiare. Ați avut suficient de multă răbdare, în sfârșit vă eliberați de povara datoriilor. Reușiți în luna aceasta sau începeți cu acest prilej să, după un bilanț sănătos al anului trecut, să achitați și să încheiați niște datorii pe care le-ați făcut pentru casă, pentru familie, pentru relație și așa mai departe. Opt de cupe. Lăsați în spate pe planul financiar durerea și necazul. În ce sens? Vă eliberați realmente de datorii. Dacă un serviciu nu v-a plăcut, în sfârșit vă hotărâți, aveți un moment de iluminare, aveți un moment de inspirație divină efectiv, prin care vă hotărâți să trasați niște linii clare despre responsabilitățile voastre de la jobul actual și să spuneți asta mai departe pentru a vă elibera de ceea ce nu este al vostru de dus și de făcut sau de lucrat, sau vă faceți, vă actualizați CV-ul și vă hotărâți să vă schimbați locul de muncă. Rețineți că până în mai pe 16 aveți acces la absolut tot ceea ce vă doriți. 8 de monede. Iată, pentru serviciu. Vă hotărâți cumva să faceți niște schimbări majore la serviciu pe lângă acelea de a vă elibera de povara datoriilor. Pe plan emoțional, foarte frumos. Avem îndrăgostiții, Marea Preoteasă, wow, Regina de Cupe și Asul de Cupe. Dragii mei berbeci, dragul meu berbec. În ianuarie 2023, cineva despre care tu știi, ai o conexiune cu cineva subtilă, energetică, telepatică. Acest cineva revine în viața ta, redevine o temă importantă în relație pentru tine și îți aduce împlinire. Te vei confrunta cumva sufletește cu o alegere. Știi răspunsul corect deja, vei fi ghidat către răspunsul corect pentru că acest om, această persoană, bărbat sau femeie, pentru tine este alesul sufletului. Este cineva cu care ai mai avut posibil o legătură în trecut? Iar dacă în acest moment ești singur, atunci în viața ta, într-un moment în care nici nu te aștepți, sub o împrejurare pe care nici nu o bănuiești, întâlnești alesul inimii tale, pe cineva cu care, este un sens de predestinare aici, cu care să începi o relație de iubire compatibilă, perfectă, ușoară și împlinită. O alegere. Căutați cumva, vă folosiți intuiția să
vă conectați la sufletul vostru și să faceți o alegere de suflet. Însă luna ianuarie, dragii mei, vă întâmpină cu foarte multă bună dispoziție și cu o energie splendidă de iubire pură, necondiționată, de iubire, de împlinire până la cea mai înaltă culme. Asul de monede. Iată că vi se va prezenta o ocazie minunată și fantastică să aveți parte de un nou început stabil. Și mă întorc la această carte care spune: un nou potențial se naște aici pentru tine, dragul meu berbec, începând cu luna ianuarie 2023, în care cheia inimii tale este la tine, iar cineva vine în viața ta și deschide inima cu cheia aceasta. Se manifestă cineva în viața ta. Părerea mea este că pentru unii dintre voi cunoașteți persoana aceasta deja, chiar dacă sunteți singuri și nu sunteți într-o relație, sau cineva din trecut cu care voi ați mai avut o legătură, dar cu care sincronizarea nu a fost benefică în acele momente. Bun, mai iau o carte de tarot aici ca și energie generală pentru berbec, luna ianuarie 2023, un sfat. Avem aici dușmanul. V-am spus că veți stârni invidie. Atenție la oamenii din jurul vostru, pretutindeni, oriunde vă duceți. Atenție că s-ar putea oamenii să vă spună ceva și să fie invidioși pe voi. Nu luați în seamă. Dacă aveți pe cineva care vă invidiază, înseamnă că ați făcut ceva bun sau bine. Talismanele pentru voi. În luna ianuarie, iată, se transformă povestea. Începe o nouă poveste în viața voastră. Ceva ce până acum a fost o povară se transformă în ceva minunat. Practic, oțetul în miere, ca să spun așa. Ce este al tău este pus deoparte. Închideți niște supărări vechi care nu v-au dat pace foarte mult timp. Ia uitați, mai multe supărări vechi. Mai multe supărări vechi. Și v-a apărut 3 de spade. Închideți niște supărări vechi cu ajutor divin. Cu ajutor divin. Repede. Iată aici o energie de aer. Și un semn de apă. O lună nouă. Începe ceva măreț pentru voi. Aveți inițiala F. Zilele de vineri pe întreg parcursul lunii ianuarie vor fi foarte benefice. Iar aici avem semnul astrologic Fecioară. Posibil unii dintre voi să aveți legătură cu cineva din semnul Fecioară. Posibil să cunoașteți pe cineva născut în septembrie sau luna septembrie să fie importantă pentru voi. Sau posibil să adoptați o energie sănătoasă sau să fie nevoie să faceți curățenie în viața voastră, mai ales cu acest prilej, pentru că vă veți da seama de cine nu este cinstit cu voi. Cineva vă invidiază. Cineva vă invidiază. Ca semne astrologice cu care puteți interacționa în luna ianuarie, avem așa: Leu, Rac, foarte puternic Leu, Gemeni, Balanță, foarte puternic Balanță. Deci energie de aer, energie de foc și energie de apă. Pe planul material avem Fecioară, Pești, Gemeni, Leu, Săgetător și Fecioară din nou. Pe planul acesta emoțional avem toate semnele de pământ, oricare poate fi, toate semnele de apă, însă simt mai puternic aici Rac și Pești. Avem și Scorpionul, iată, avem Pești din nou și avem Gemeni. Dragii mei berbeci,
Este o citire minunată, să profitați de ceea ce puteți lua de aici și puteți culege. Să nu uitați că sunteți magnetici și că acest magnetism al vostru veți radia de la distanță, credeți-mă când vă spun, energie, putere, magnetism și șarm. Iar acest lucru s-ar putea să stârnească ușoară invidie în cercul vostru apropiat, dar nu numai. Drept urmare, folosiți cu înțelepciune această energie puternică pentru a materializa absolut tot ceea ce vă doriți. Pentru voi, din ianuarie 2023, începe un alt ciclu de viață formidabil. Să aveți un an plin de lucruri minunate, fabuloase și fantastice, exact așa cum sunteți și voi. Vă îmbrățișez tare, un an nou fericit și să fiți sănătoși. Pa, pa!